în continuare, Virgil Pascu, Online Marketing Specialist la Adelaide. Virgil este absolvent al cursurilor OMA în 2013 și finalist regional al locului 4 în Europa în cadrul competiției internaționale Google Online Marketing Challenge în 2013, în total de 2500 echipe participante. Rescriu prin toți sporii PPC și dezvoltă campanii de succes mixând pasiunea cu creativitatea și cunoștințele avansate de marketing online. Am știut ca să fiți sigur de lucru. Nu știu, am nevoie de microfon? Se aude ok? Tot ok? Nu. Se aude mai bine acum? Da. Mult mai bine, nu? Ok. Bun. Eu sunt Virgil, un specialist de Adelaide, de un an și aproape două luni de zile. Adevăr, ce a spus în descriere este adevărat. M-am pregătit imediat de Google AdWords în 2013 la cursul legat de Google. Păcat că nu mai fac Online Marketing Academy, era ceva foarte, foarte fain. Și ne-am demonstrat singur că pot să fac acest lucru în urma competiției internaționale Google Online Marketing Challenge. Toți cei care sunt începători în AdWords și încă mai sunt studenți, îi sfătuiesc să încerci această competiție chiar la anul. E absolut genial. Cauți client de la început, faci strategie și optimizare până la final și primești $250 de la ei ca să faci acest lucru. Deci vă încurajez să faceți, această competiție, să participați la ea. Bun. Peste lucruri noi în fiecare zi cu fiecare client cu care lucrez. Despre Adlemonade, în cazul în care nu știați, suntem agenție de performance marketing și ne place să credem că facem campanii sănătoase în online, la fel cum este și limonada, de altfel, de aia ne chema Adlemonade, sănătoase și acum, mai ales vara, a fost revigorante, ca să spun așa. Ne-am axat în general pe tot felul de clienți, dar mai nou ne-am specializat pe clienți de export, adică promovăm business-urile românești internațional și viitorul sună bine, ca să spun așa. Bun, cam atât despre noi, să mergem mai departe. Am uitat să vă spun ceva, vorbesc mult și foarte repede. Prietenii îmi spun că câteodată îmbătrânesc oamenii, sper să nu vă îmbătrânesc în seara asta și garantez că nu vă îmbătrânesc. Am niște curs de niște chestii destul de interesante la obiect și relevante pentru relația client-agenție. Eu am apărat un pic diferit față de Gabi. Am ales să vorbesc mai despre tipuri de comunicare în relația client-agenție, poziția clientului și poziția agenției. Vorbim un pic despre brief, provocări des întâlnite, ce ar trebui să știe clienții și ce ar trebui să înțeleagă agențiile în această relație. O să mai întreb și eu o dată cine lucrează în agenții. Am mai venit o parte din voi. Bun, super. Deci am partea asta și câteva acolo. Și ce lucrează la client sau este owner de business? Super. Oamenii care au vorbit mai mult au business-ul lor. Foarte bine. Bun. Este un tip clasic de comunicare, m-am întâlnit mai ales în agențiile de media mari, prin care accountul ține legătura cu clientul sau cu brand manager din partea clientului și dă mai departe informația către restul departamentelor, către research, către creație, către management, către execuție, către planning și așa mai departe. El ține această relație și comunică cu clientul, ori direct, ori printr-un marketing manager sau printr-un brand manager. Acesta este un tip de relație întâlnit foarte, foarte des în agențiile mari de media. În agenția de pay-per-click mai avem un model prin care accountul este dizolvat. Deci, practic, nu mai este account. Poziția accountului este de specialist, care face și munca acestuia și ține direct relația cu clientul. Să vedem niște avantaje și niște dezavantaje. Mai întâi, relația client-account specialist PPC, așa cum am numit-o eu. Avantajele sunt că accountul are un timp dedicat să discute cu clientul, poate răspunde oricând la întrebările clientului, ăsta e jobul lui, de altfel să ține legătura cu clientul. Și are cel mai important aspect, mi se pare, posibilitatea de prioritizare și filtrare a urgențelor. Adică specialistul nu trebuie să afle toate doleanțele clientului, ci doar strict ce are de făcut pe contul respectiv, din punct de vedere al execuției sau al strategiei. Și asta este un lucru foarte important. Câteva dezavantaje. Câteodată accountul nu înțelege exact ce își dorește clientul sau nu poate transpune în termeni
indicatori specifici de pay-per-click marketing și partea de execuție s-ar putea să sufere aici. De asemenea, mai problema de comunicare, client account specialist, adică tot merge, luăm informații de la client, merge la account, din nou la specialist și tot așa, se pot forma câteva hide în tot acest proces de comunicare. Un mare dezavantaj, îl consider eu, este raportarea greoaie. Executantul, practic specialistul, face raportul, dă mai departe către account, care ia legătura cu clientul și îl prezintă. Ei bine, dacă clientul are o întrebare despre raportul respectiv, care accountul nu poate răspunde efectiv pe loc, atunci înseamnă că se întoarcă iarăși la specialist, îl întreabă despre ce este vorba și se revine iarăși la client. Nici nu dă bine și se prelungește foarte mult acest proces de raportare. Client specialist, să vedem avantajele. Practic, specialistul se întâlnește direct cu clientul. Spunea Gabi mai devreme că cineva a vândut un contract, dar era un citat și nu l-a mai văzut niciodată după aceea clientul. Ei bine, în acest caz nu se întâmplă chestia asta. În momentul în care se vine acest contract, specialistul este acolo, participă la brief, îl aplică, discută cu clientul și au o relație, își comunică pe e-mail, la telefon și așa mai departe. De asemenea, un mare avantaj este posibilitatea de a lămuri rapid eventualele neclarități. Dacă totuși în urma brief-ului am o neclaritate, pot oricând să-l sun, primesc pe loc răspunsul și continui mai departe o campanie. Invers, ar trebui să stau, trec prin account, accountul de client, după aia vine înapoi la mine, prelungește oarecum execuția pe campanie. Vorbesc de ceva punctual, dacă ai nevoie de făcut ceva, nu știu, un call-out sau ceva punctual, care la brief nu a fost bine stabilit. Raportarea rapidă și precisă, tu ai lucrat pe campanie, tu ai executat, tu dai mai departe raportul, tu știi exact ce ai făcut și îi prezinți clientului. Prezentarea succintă și completă a strategiei sau optimizărilor se poate face și în cadrul brief-ului și ulterior, lună de lună, după ce raportezi, îi prezinți ce ai de făcut sau ce ai făcut și ce optimizări vei face. Iarăși, un plus de încredere pentru client, când vorbești direct cu el și îi spui, uite ce am făcut luna trecută, ce vei face luna viitoare, ca să atingem obiectivele respective. Bineînțeles, dezavantaje. Timpul este limitat per client. Exact cum spunea și Gabi, într-adevăr, sunt multe conturi în agenții, timpul este limitat, nu-ți permis să stai foarte mult cu un client, dar cel mai important lucru e că lipsești în caz, dacă e o problemă de urgență, în caz de urgență lipsești și nu poate să dea de tine clientul, atunci e o problemă. Accountul ar fi suplinit această problemă, ar fi fost acolo să vorbească cu clientul și ar fi dat mai departe altui specialist acela. Bine, și aici poate să preia altcineva, dar nu ești tu. Și iarăși un mare dezavantaj este timpul consumat pentru educarea clientului. Și aici vreau să știu de la clienții din sală dacă s-a întâmplat vreodată să aibă nevoie de explicații în plus în momentul în care a lucrat cu o agenție sau cu un freelancer și dacă există această perioadă de educare. Și, nu știu, să-mi spuneți voi. Există? A fost nevoie de educare? Da. Bun, de ce este nevoie de educare? Ok. Vă mulțumesc. O să trecem mai departe la poziția clientului și poziția agenției. Îmi pare că nu se văd foarte bine slide-urile. O să jucăm un joc. Să spuneți, bebelușul din stânga ce reprezintă? Clientul sau agenția? Agenție. Cine crede că e clientul? Hai, mâna sus. Eu cred că e clientul. Și o să vă spun și de ce. El pe ordine. Vedeți cum e acolo. Spuneți, stânga, dreapta. Și bineînțeles, în dreapta e agenția. Aia să vedem și de ce. Clientul vrea search, display și remarketing. Perfect normal. Sunt de acord cu chestia asta, e absolut normal. Și oare de ce se uită așa omul de agenție la el? Că da buce pe mine. Clientul știe. A dat buget prea mic. Da, într-adevăr, este vorba despre buget. Degeaba vrei să faci foarte multe, să te promovezi la început, dacă tu ai un buget foarte, foarte mic. Mai bine îl ții timp de 3 luni de zile, ții cei 200 de euro și vin la patra lună cu 600 de euro și te vreau să fac ceva. Vreau să bag acum 600 de euro prima lună, în a doua lună mai puțin sau chiar pe acolo dacă merge bine. Perfect, de acord. Dacă începi cu 200 de euro și vezi că nu merge bine, spui după o lună de zile, nu merge AdWords, nu funcționează. Nu-i pentru mine. Și eu cred că e greșit. Experiența apropie de vara aceasta. Mai bine 3 luni de zile opresc bugetul, pe și am acceptat și investesc deștept. Depinde de business-ul tău. Depinde foarte mult de business-ul tău. Dacă este un business sezonier, dacă vin haine de iarnă, închide.
Clar. Dacă vin și haine de vară, mai lasă. Măcar în iunie, iulie, închidere, în august, când lumea e în concediu. Bun, o să vorbim un pic despre brief. Nu știu câți dintre voi știu despre ce este vorba în această poză. Oamenii din agenție au râs, știu despre ce este vorba. Este marele pitch făcut de Carrefour acum, pe 5 iunie, scuze, 2 iunie, unde au invitat numai mai puțin de 80 și ceva de agenții, 89, ceva de genul ăsta. I-au dus la un hotel, foarte frumos, hai să facem pitch. Să fim serioși, ăla nu e nici brief, nici pitch, nu e nimic. Adică nu se poate așa ceva. Cred că oamenii au stat, au mâncat fursecuri, au băut, s-au păpat între ei și au plecat la treburile lor, că aveau chestii mult mai bate de făcut. Din punctul meu de vedere, brief-ul este cel mai important aspect al relației agenție-client. Și cine îmi dă dreptate, aș vrea să ridice mână. Bun. Mulți oameni în agenții. Clienții nu cred chestia asta? Este super important brief. Este cel mai important. Așa cum scrie și acolo, reușita campaniilor depinde de brief în peste 70% din cazuri. Dacă brief-ul nu e corect, nu e complet, dacă specialistul nu înțelege ce ai transmis, ce produs ai, ce vrei să faci, pe ce perioadă vrei să-l vinzi și cum vrei să-l vinzi, degeaba începeți promovare. Dacă lucrurile astea nu sunt stabilite. De asemenea, este bidirecțional, adică nu trebuie să vină numai de la client informații de genul ăsta. Dacă ai un business la început, atunci agenția, prin experiență, îi poate să vină cu întrebări noi, din expertiză și așa mai departe, să te întrebe chestii, lucruri, să afle mai multe, să spunem, lucruri minore pe care nu le-ar ști de altă parte. Și tu ești cel în măsură să le spui asta. Consider că cel puțin 2-3 ședințe pentru a definitiva brief-ul. Adică să fie complet, clar. Să nu stai să-l sun după aia să-l întrebi. Zi-mi niște call-out-uri, zi-mi niște diferențiatori. Dă-mi și numărul de telefon, că ăla de pe site nu-i bun. Te-am sunat și sună greșit. Deci, cel mai bine 2-3 ședințe, atunci totul e perfect și poți să te apuci de execuție. Mergem mai departe la provocări des întâlnite. Pentru noi o foarte mare provocare este aceea codurile de tracking nu sunt puse în site atunci când pornește campania. Și iarăși o să apelez la voi, câți dintre voi au pățit chestia asta și mă refer la oameni în agenții. Câți dintre voi ați avut un client care nu avea codurile în site? Dragi clienți, trebuie să aveți codurile în site. Dacă investiți acel buget în promovare și nu aveți analytics, remarketing, codul de conversie, hai să spunem și Facebook, ok, și Facebook, în site, ați băgat degeaba banii respectiv. Trebuie să fie codul în site și abia apoi putem vorbi despre pornirea campaniilor de promovare. O altă provocare, vorbim despre, să zicem, începem lucruri pe campanii, tot e ok, avem tot ce ne trebuie și aflăm că trebuie să faceți niște modificări mici în site. Să fie SEO-friendly. Na, ok, bine, eu am făcut 10 campanii, 5 ad-grupuri pe campanie, cel puțin 4 ad-uri pe ad-uri. Dacă ați făcut calculul, sunt vreo 200 de ad-uri la care trebuie să schimbi URL-ul de destinație, pagina de destinație. Ok, le facem bulk, există editor, super. Dar există o mică șansă acolo să greșești și să te ducă către un 404 sau page not found. Poate nu din vina ta, poate nu din vina clientului, poate din vina programatorului. Chestia asta se verifică la început. Rezultatele pe care le calculăm sunt calculate estimativ. Deci dacă o să spuneți, mi-am oferit un buget prea mare, avem clienți care vin și spun, nu știu ce buget să folosesc, zi-ne tu. Ok, dar și pun niște întrebări. Cât ai vrea să fie un cost pe conversie, un număr de conversii, vedem cât este un cost per click și acolo calculăm, facem niște mici calcule și estimăm. După care clientul spune, nu, e prea mult. Ok, m-ai întrebat, eu asta ți-am recomandat, după aceea putem face cum vrei, dar e bine să mergi pe recomandarea agenției, tot timpul. Așa cum am spus și mai sus, o agenție face tot ce stă în putere să obțină rezultatele dorite. Dar chiar tot ce stă în putere. Adică la un moment dat intră 2-3 specialiști pe cont, se uită să vadă despre ce este vorba, vine și managerul de marketing, mai iau și o părere de la un alt specialist din altă agenție și tot așa. Ideea e că trebuie să țină contul la obiectivele stabilite inițial, ba chiar mai mult să le depășească. Și aici o chestie care mie îmi place foarte mult, dar se întâmplă foarte rar, drop a thank you email from time to time, dragi clienți. Când lucrați cu o agenție, ok, greșește pe cont, nu vă atinge obiectivul. Îi dați 10-15 email-uri care spuneți că sunteți nemulțumit. În momentul în care începe să-și atingă obiectivele,
Da, un inimere, thank you. O să-l ajute foarte mult, o să-l încurajeze foarte mult pe specialist, pe agenție, să-i dea încredere în el și o să construiască relația voastră, să-l ajute un pic. Nu știu câți dintre voi ați dat un mail de thank you când ați lucrat pe vreo agenție, dar e sfatul meu pentru clienți. Și cu un freelancer și in-house, poți oricând să-i dea un mail de thank you. Și acum ce să înțelegem noi agențiile? Aici cred că vă dați seama cine e clientul. Nu știu dacă se vede până în spate, dar cred că vă dați seama micul client. Bun. Bugetele alocate în promovare sunt foarte importante pentru client. Asta de să înțeleagă orice agenție. Banii respectivi puteau să meargă în altă parte. Puteau să meargă într-o campanie de PR, puteau să meargă într-o campanie de PTL, oriunde în altă parte, decât, sau nu, chiar în online, dar nu în AdWords. Bugetele alea sunt foarte importante și cu banii aia nu trebuie să te joci. Asta e lucrul principal. Iarăși, comunicarea rapidă și eficientă. Îți trimite clientul un e-mail și spune, ok, am nevoie să faci asta până la ora 5. E vineri, ora 2. Nu știu dacă vi s-a întâmplat, noi am pățit-o. Cred că și voi din agenția s-a pățit-o. Ce faci? Știi că nu ai cum să faci chestia asta. Nu ai cum. Resursele tale sunt absolut epuizate. Îi răspunzi la e-mail și spui, nu pot să ți-l fac până la 5, dar o să-l fac până la 10, până la 22, în aceea zi, sau până mâine la 9 dimineața. Și în momentul respectiv îți rogi colegii, aduci niște chipsuri, niște sucuri și stați acolo toți trei, lucrați pe cont și livrați nu la deadline, ci înainte cu jumătate de oră de deadline. Și o să vedeți că relația dintre client și agenție o să crească și ca încredere, și ca, nu știu, armonie, absolut tot. Așa cum am spus și la început, ne credem foarte mult în transparență față de client. 100% transparență. S-a întâmplat ceva greșit pe cont? Nu contează că a fost vina. Dă-i un email clientului și spune, sau scoate la o bere, sau cere o întâlnire și spune. Nu băga chestia asta sub preș, pentru că mai devreme sau mai târziu o să iasă la iveală și încrederea o să scadă. Poate chiar 100%. Încă o chestie pe care noi o aplicăm la Lemonade este să tratăm fiecare business ca și când ar fi al meu. În fiecare dată când am un client nou sau preiau un cont, încerc să mă pun în papucii lui, să văd ce greutăți are, să văd de unde are, cum are nevoie de ajutorul meu și cum pot să-l fac să-l ajut cât mai bine, astfel încât să-și atingă obiectivele. Nu știu cât timp mai avem, Oana, dar sper că nu am depășit. În loc de concluzii, cum ne place nou să spunem, food for thought, da? Deci, on average, companies are wasting somewhere between 20% right up to 60% of their budget for not working with the PPC agency. L-am scris în engleză pentru că citatul este în engleză de la o agenție din UK după ce a făcut mai multe audituri pe conturi de AdWords. Pot să vă spun din experiența noastră că este adevărat. Dacă ceilalți din agenții îmi dau dreptate, să ridice mâna. Bun, avem 2-3 mii ridicate, super, e ok. Da, chiar se poate întâmpla chestia asta. Match type-urile sunt greșite, nu sunt negative în cont. Nu folosiți keyword insertion, nu aveți destination URL pe anumite cuvinte cheie. Redirecționați către homepage, era mai devreme un slide care spunea chestia asta, în loc de pagina de produs. Acolo se pierd bani, foarte mulți bani. Cred că a fost toată discuție de genul ăsta la lumea SEO. Dacă nu și va mai fi vreuna, o să vreau să fiu și eu invitat să pot să dezvolt mai mult acest aspect. Cam asta a fost pentru seara asta. Am și eu o întrebare, am avut-o și mai devreme. Este și răspunsul pe afișat. Da, AdWords funcționează. Trebuie doar să știi cum să-l faci și să ai răbdare să obții rezultate. Acum aștept întrebări de la voi. Am o întrebare. Sigur, Dragoș. Care este timpul de răspuns pe care îl vezi clientul? Având în vedere că specialistul lucrează și pe campanii, dar și răspunde doleanțelor clientului, care este timpul de răspuns pentru o problemă? Da, o întrebare foarte, foarte bună. Așa cum a spus și Gary mai devreme, sunt diferite conturi. Conturi mai mici sau conturi mai mari. Bineînțeles, poate e-mail-ul citești într-o oră, să zicem, sau în jumătate, sau poate chiar în 10 minute. Trebuie să prioritizezi. E urgent și important pentru client, pierde bani, nu știu, se întâmplă o altă problemă, ok, atunci ai răspuns pe loc și încerci să rezolvi pe loc și lași totul la o parte. E doar o
te întreabă de un cuvânt negativ, pus greșit sau eu știu, nu știu, un keyword, ok, poți să-i dai un timp mai mare, 2 ore, 3 ore, chiar dacă nu arde, poți să-l lași să treacă mai mult timp. Dar, în general, noi prioritizăm orice e-mail pe care îl primim. Și invers, dacă ar fi un account, cred că tot la fel ar face, ar prioritiza, numai că ar trece întrebarea prin specialist. Și atunci ar trece un pic și mai mult timp până când ar răspund. Și câte de prioritizare? În funcție de buget sau în funcție de complexitatea problemei? În funcție de complexitatea problemei. Poate să fie un buget mic, dacă pierde bani clientul în momentul respectiv, e urgent și important, îl trece mare acolo cu roșu și îl trebuie pe la rezolvare. Bună! Laura e numele meu. Bună, Laura, da, mai era cineva în spate, adică una și de aia. Te ascult, Laura. Ai spus la început că noi clienții, cam, mă rog, unii clienți, cam după 2 săptămâni se panichează, își dau seama că lucrurile nu merg bine și hai să schimbăm ceea ce e greșit. Dar după cât timp ar trebui să mă panichez? Sau după cât timp ar trebui să mă panichez? Super, super bună întrebare, da, foarte, foarte bună. Best practice al Google spune că minim 1 săptămână sau 2 săptămâni trebuie să lași campaniile să ruleze, să analizezi niște, să obții niște date și să analizezi. Bineînțeles, aici devine de business. Dacă am magazin de fashion și vinzi pantofi de damă, doamne, într-o zi poți să ai 1000 de click-uri. Normal că a doua zi mă poți contacta. Dacă tu vinzi... Decorațiuni, super. Dar nu cred că e un volum atât de mare ca în fashion. Nu. Atunci trebuie să lăsăm să acumulăm niște date, multe date, și după aceea le putem analiza împreună. În funcție de client, noi abordăm o raportare la câteva zile, atunci când obținem prima conversie, 2-3 zile, 4-5, prima conversie, obținem prima conversie, uite-o, ce faină e, eu am adus-o. După care, mai lăsăm 1 săptămână, ne întâlnim, analizăm cele 2 săptămâni, sau cele 3 săptămâni, după care stabilim de comun acord ce facem, ne vedem peste o lună sau peste 2. Bineînțeles, dacă e ceva urgent, ne poate da mail instant să-mi spună, s-a întâmplat ceva, nu mai convertește, sau am 500 de oameni pe site, ce ați făcut? Eu am primit un e-mail odată, de fapt nu a fost telefon, am 35 de oameni pe site, ce ai făcut? Era un site de servicii. Și zic că n-am făcut nimic, sunt but tot, uite la Analytics. Nu știu ce caută la tine pe site, dar are ceva probleme. Și erau 2 oameni în real time, ok, restul erau buți. Sper că am răspuns la întrebare. Care e cel mai mic buget care ai lucrat? Wow, super tare întrebarea asta. Trebuia să trec la provocări de sunt întâlnite. Orice specialist de aici din sală care lucrează în orice agenție o să spună că nu există un buget până când nu discutăm de brief. Da? Deci discutăm mai întâi de brief, da, vedem... Din trecutul tău sau, mă rog, situație concretă. O situație concretă. Nu știu, zi-mi tu ce business ai, despre ce business vorbim. Eu lucrez cu produse tradiționale, cu ceramică, cu hii și chestii de genul. Suntem relativ noi în piață, da. Mai ales pe partea asta de online. Super fain. Avem magazine fizice, dar pe online suntem lansați de curând. Super fain. Ce canale de promovare aveți în online? Momentan e doar site-ul și pagina de Facebook. Și de când este site-ul sus? De când e site-ul activ? De când? Din martie. Din martie. Deci ați acumulat ceva date, da, să vă dați seama. Da, dar e destul de prost. Dar aveți Analytics instalat? Da. Da, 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 asta. Prima mea întrebare ar fi să-mi spui un cost pe conversie. Ce cost pe conversie ți-ai dorit, dacă îl știi? Nu. Da, și după aia analizăm să vedem cât e costul pe click și îți pot da un buget. Acum pe loc nu pot să spun. Da, chiar. Nu, eu ziceam așa, ca să știu dacă pot să apelez la voi și... Trebuie să faci niște calcule înainte. Poți să apelezi la noi, poți să apelezi la oricare de aici din sală. Trebuie doar să faci tu niște calcule înainte să știi ce-ți dorești de la noi, după care mergem mai departe la brief și vedem un buget optim pentru tine. Okay. Deci sunt mai mulți pași. Asta cu, ok, minim 500 de euro sau minim 200 de euro, nu. Dacă vrei să faci doar pe cartierul Percen, ok, e mult mai ușor. Dacă vrei să faci doar la Moldovița, la biserică, la mănăstire sau în zona aia, iarăși e mult mai ușor. Dacă vrei să te extinzi pe toată România, e mult mai greu. Dacă vrei să ieși internațional, iarăși, e foarte greu. Bine, produsul tău nu prea merge internațional, dar... Da, da? Pentru expați. Da, sunt suveniri. Expați, da, da, da. Ok, alte întrebări? Crezi că o agenție ar trebui să implice oarecum și în business-ul clientului? Foarte bună întrebare. Foarte, foarte bună întrebare. Stai că am anunțat la asta.
Și aveam noi aici ceva. Ha, dar nu mai știu unde e. Nu, nu, era la final, la agenții. Da, aici era. Tratează fiecare business ca și când ar fi al tău. Normal că o să mă implic să spun despre ce este vorba, pentru că eu tratez business-ul ca și când ar fi al meu. Unde-i Grammy? E aici, n-aș crede în AdWords. Dar dacă vine cu monetare, nu este cum trebuie. Nu este doar că... Sunt doar estimări, exact cum am spus. Și cazul care este estimări și ROI este minus. Deci nu este profitabil pentru client. După ce perioadă de timp? Costurile de optimizare se fac în prima tăjă. Dacă sunt promutarea asta, spun dacă ROI se cer pentru 6 luni de timp, fac un plan pentru 6 luni de timp. Nu, normal, orice agenție o să vă spun asta, dacă nu își atinge obiectivele și a stabilit niște obiective la timp, ori nu iei fiul pe ultima lună, pe tot îi spui, ok, hai să vedem, hai să mai facem optimizare, hai să încercăm să, să facem lucrurile să meargă. Și dacă ele nu merg, noi cel puțin nu luăm fi pe ultima lună. În momentul în care mi-ai spus despre problemă, îți spun, ok, mai las o lună sau două, dacă nu o rezolvăm, nu îți luăm fi pe ultima lună. Știi că fiul de obicei... ok. Dar bine, dar noi am muncit alea 6 luni de zile pe cont, am încercat să te ajutăm. Poate pentru mine nu neapărat, în ultima lună, să zicem, nu mi-e fiul și n-am avut de zile. Bine, acum deja sunt toate discuții și... Da. Întrebarea e când îi spui să o prea să dat mai. După ce avem discuția, încercăm luna viitoare și încă o lună. Probabil depinde cum funcționează luna următoare. Dacă modificările aduse sunt benefice, sunt bune, mergem și luna următoare. Și dacă iarăși nu obținem rezultatele dorite, atunci... Ok, și părerea ta care să lucrezi cu agenție sau să avea agenție? Depinde de business-ul tău foarte, foarte mult. De obicei, in-house angajează oameni care au un business foarte, foarte mare. Și știu despre ce este vorba și am făcut AdWords înainte cu vreo 5 agenții și au un cont din 2005. Eu te sfătuiesc să lucrezi, bineînțeles, cu agenții. Nu cu a noastră, dar cu orice altă agenție. Bine, poți să lucrezi și cu asta, dar nu am vrut să zici că îți vând acum serviciile, că nu este la scopul, să facem un pic de dumneze. Că scopul. Da. Da, dar nu o să spun nimeni la brief, am probleme cu plățile, nu am distrat de 3 luni de zile, sunt în faliment, dar vreau să fac AdWords. Nu o să spun nimeni chestia asta. Nu, ideea este că dacă noi, de exemplu, de acord. De acord. De acord. Da, v-ați dat seama de... ok. Asta se întâmplă oricui. Plus că legislația pe tine ca furnizor de bună credință în România nu te ajută. Nu, asta se poate întâmpla oricui. Dacă cineva intră în insolvență, e la masa credală și la revedere. Da, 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 da. Asta se poate întâmpla și am plătit-o și noi. Cred că oricine a plătit o factură de 3 luni de zile de plătit și așa mai departe. Alte întrebări? Și ai rezultate mai proaste decât înainte. Wow! Potrivit, să-ți cu ce agenție? Nu, no, e normal, adică... Da, am înțeles. Trebuie să vezi ce, pe ce perioadă ai lucrat tu pe contul respectiv, ce benchmark ai și ce a făcut agenția. Nu știu, tu poți să-ți dai seama dacă business-ul tău a lucrat un an de zile pe el și tu ai făcut promovare sau un om in-house și știi despre cineva, îți dai seama în 5 zile că ți-a greșit contul sau, nu știu, într-o săptămână. Dar ai o perioadă contractuală pe care o semnezi la început și pe care e bine să te ții 3 luni de zile, 6 luni de zile. Bineînțeles, cu acordul părților vă puteți despărți după fix 48 de ore. Îți dai seama repede, mai ales dacă ai experiență, dacă este un business nou, n-ai cum să dai seama și nici n-are sens să tragi concluzii până când nu trece ceva timp. Știi foarte bine chestia asta. Ok, mai aveam ceva aici. Vă mulțumesc foarte mult pentru cum ați ascultat. A fost super. Mulțumesc. Adresa mea de e-mail. Dacă aveți întrebări și putem discuta oricând despre orice, promit să vă răspund 48 de ore, că e și weekend câteodată. Și aici am spus o statistică. Gabi a vorbit de două articole de la noi, unul al lui Cristi și celălalt
Nu am plătit. Al Sorin, da? De ce să lucrez cu o agenție? Eu am aici un articol din UK. De ce ar trebui să lucrez cu o agenție din PPC? Vă pot da un releu, trimiteți-mi doar un e-mail. N-am știut, sau așa. A, și mai aveam încă o chestie, am uitat să vă spun la început, m-am grăbit. Dacă sunt oameni prin sală interesați să lucreze pentru un client, nu pentru o agenție, este o oportunitate destul de frumușică, vă rog să-mi trimiteți un e-mail și putem discuta mai multe detalii. Vă mulțumesc încă o dată, seara bună! Spuneam la început că avem două surprize în seara asta. O invit pe Alexandra să ne spună puțin despre TopConf și o să ne dea și un bilet mai târziu. Bună seara! În normal vorbesc despre SoftFit și sunt asociată de 2 ani cu acest proiect. Astăzi seara o să vorbesc despre SoftFit și despre TopConf. SoftFit este un marketplace de soluții software. Generăm lead-uri pentru companiile care vor beneficia mai târziu de aplicații software și pe care le vor folosi. Este vorba despre acei clienți care nu știu exact ce soluție software să aleagă pentru business-ul lor și noi îndrumăm în acest sens. TopConf este un eveniment care va avea loc în septembrie și pe care noi îl coorganizăm, să zic așa, anul acesta. Suntem la a doua ediție în România. Evenimentul are două zile. În prima zi vor fi workshop-uri, în cea de-a doua zi vor fi tot felul de paneluri care vor avea în vedere subiecte precum Agile, Lean, metodologii de project management, user experience, user interface, cum și ce presupune migrarea în cloud, dacă alegem să creăm o aplicație software în cloud sau desktop, multe aspecte pentru programatori și project manageri. Deci dacă sunt oameni pasionați de acest subiect, rămâneți cumva pe aproape și vă așteptăm de 28 pe 29. Evenimentul va avea loc la Radisson. În edițiile anterioare, evenimentul a fost organizat în 4 țări. De 2 ani de zile, așa cum vă spuneam, se întâmplă și în București. Sunt așteptați peste 200 de participanți și 20 de speakeri locali și internaționali. O să trec puțin mai repede prin slide-uri. Din partea companiilor invitate avem Adobe, IBM, SAP, Spotify și mai sunt câteva companii mari. Le puteți găsi și pe site-ul evenimentului. Noi vom acorda o invitație gratuită la acest eveniment, doar pentru ziua de 29, dar aceia dintre voi care își doresc totuși să participe, folosind codul și probabil că dacă va fi purcată și prezentarea aceasta pe site, se va putea lua link-ul și veți beneficia de 10% discount prin SoftFit. Mulțumim sponsorilor și partenerilor media care ne ajută în promovarea evenimentului. Și vă așteptăm cu drag. Pentru înscriere sau, de fapt, pentru participarea la tombola în vederea câștigării invitației gratuite, o să vă rog să lăsați cărțile de vizită colegelor Oana și Alina. Va fi un bol la ieșirea din sală și vom extrage la final evenimentului câștigătorul și probabil că va fi anunțat cu siguranță pe pagina SoftLead, poate și pe LMSO PPC. Am primit în cuvințare, deci așa va fi. Dacă sunt întrebări sau dacă sunt iubitori de aplicații software și de industrie și vă face plăcere să veniți la eveniment, pot să răspund. Mă rog, dragă. Când te invitați, puteți să numiți câțiva internațional și internațional? Da. Este vorba despre, din partea IBM, avem Simona, din partea IBM, nu știu exact cum vă comunicam pe speaker, o să spun. Avem Colors in Project, Simona Bonghi este Project Management. Mai avem din partea Adobe, sunt doi speakeri și cam atât din România. Restul sunt internaționali.
la final sau se pot un timp pauză? Sau pauză. Ok. Mulțumim frumos, Alexandra. Luăm o pauză de 10 minute aproximativ.